Da, scuzați pentru ce s-a întâmplat înainte, dar în fine. Ok, acum trebuie să punem peste tot lipici, știu asta clar. Și punem ultima parte, să vedeți și voi finalul. Sper că mi-a ieșit, sincer. Na, a fost cam nedumerită la început, dar până la urmă a ieșit. Stai așa, unde-i cea... Dacă ăsta... Nu pot să-l pun așa. Normal că așa. Da, împărți, vezi? Vedem. Dar ăsta e mai mic, ăsta e mai mare, vai, mamă. Băi, deci dacă tot ăsta e mai mare celălalt decât ăsta la altul, mai bine îl fac, uite așa. Așa. Gata! Deci sper că mi-a ieșit. Sper, Doamne, ajută că mi-a ieșit. Deocamdată se lasă să se mai lipească între el. Până la urmă sper că mi-a ieșit. Deocamdată nu văd că mi-a ieșit. Și nu cred că mi-a ieșit. Nu cred că mi-a ieșit ăsta. Adică în puii mei. Ce Doamne mi-a ieșit. Cred că aici n-am pus ca lumea. Da, aici n-am pus ca lumea. Hai, repede, repede. Până nu se lipește tot. Aici trebuie așa. Așa, ca să deschid ăsta. Așa trebuie, dar nu că e deșteaptă, ce să-i faci? Asta trebuie așa desfăcut. Ok, eu vreau acum să-i fac ce trebuie, nu ce e rău, deci... Back to school, check. Vai, mama mea. Vai. Draga mea. A mers? Sper, Doamne ajută că a mers. E un pic mai lălit. Stai să văd unde e începutul. A mers. Mamă, ce minune. E minune, bă, frate. Deci n-am văzut așa minune în viața mieților mele. O să mă uit la un alt tutorial. Poate fac altfel un pic. O să dau să nu se audă nimic, ca să nu auziți și voi ce se aude aici. Oh my god, ce tare, sunt 3D. Astea nu sunt tutoriale, să vreau să fac și eu cu față de voi. Să vă arăt și vouă. Ce tare. ActiBuild. Wow, vreau și eu să-mi pun pe telefon ActiBuild. O să fac și eu. Și de la același om care a făcut, deci cred că ăsta o să mă uit la el să văd ce videoclipuri are. Ok, deci să începem cu începutul. E cam lăbărțat, dar mă scuzați. Aici când impostor a intrat în Mad Betty și asta se scana și l-a omorât. Apoi a doua să deschid. Asta ar veni pe a doua? Nu, că a doua nu pot să fac, nu știu. Sau? Ba da, e mai ciudat asta. Da. Și asta e mai ciudată ca toate, deci da. Aici apoi în Medbad, după ce l-a omorât, a intrat în vent. Ok. Așa. S-a lipit? Nu s-a lipit, ok. Aici când au venit ăia doi și erau... Ce, Doamne, se întâmplă? De ce e un corp mort? Și ăsta intra în vent. Următorul. Și ultimul care s-a văzut că se întoarce. Nu știu, gen eu eram așa și ăsta se întoarce așa. În fine, nu contează, e tot ok. Și ăsta e ultimul care vorbeau și așa. Bine, nu e povestea finală asta. Vă dați seama, până se termină toți oamenii, o să dureze o 4.000.000 de ani. Deci, nu se termină acea povestea. Mai am multe. Dar că videoclipul de azi vreau să fac altceva. Hai să vedem. Întâi să mă uit la ăsta și revenim după ce termin. Chiar sunt curioasă cum pot să fac ce what? Ce pe aici, ce nu e chiar. Deci, aici 5 lucruri care am nevoie de o foaie.
revenim. Ok, hai să facem una dintre ele două, cred că la a doua, dar în fine. Am nevoie de... Dacă am aici multe foicele tăiate, ce nu am pe birou ăsta și mâine avem școală. Cam așa încape? Un acțipit de ăla? Încape. Ok, am nevoie de o foaie. Hai că mă iau de acum după ele când m-am uitat la videoclip. Așa tot. Ok, am nevoie de o foaie. Ce să mai facem? Ok, am nevoie așa să țin. Să fac niște mici omuleți de Among Us cât vreau și pot să fac toată foaia asta. Dar nu știu, cred că o să fac toată chiar. Să fie culori, diferite culori să le fac. Deci dacă ăsta e acțipild, eu mă omor. Nu se pot să cred că ăsta e acțipild. Îi fac cam urât, dar pentru telefonul meu ce are? Ok, revenim. Acum continui să-mi fac ăștia mămuțoi ăștia. E ok. Acum văd că acolo trebuie să conturez micuții ăștia drăguți. Ultimul nu prea mi-a ieșit. Dar mai zic ultimul să nu fac, deci asta o să fie tăiat de aici. Sper să pot să-l fac, că nu m-am uitat la videoclip, deci. Ok, le-am conturat cam ciudat, dar pentru telefonul meu n-am nimic ciudat. Trebuie să-i colorez. Ceva îmi place partea asta. Dacă nu știu să colorez, nu prea sunt pricepută la colorat, dar uneori colorez drăguț, alteori urât și alteori oribil. Și alteori chiar foarte frumos. Astăzi e genul care desenez destul de oribil sau urât, una din două. Nu cred că contează că pun culoare lângă culoare dacă sunt aceleași culori, că să pun cu două culori de fiecare, cred. Nu, că dacă pun două mov, încă una din asta și rămâne una albastră. O să fac una singură albastră, din păcate, dar n-am ce face. Dacă îl puneam și pe celălalt, hai că le împrăști culorile și încă unul verde ca să fie 2 cu 2 cu 2 cu 2. Știu că poate vă plictisiți unul dintre voi, dar mă scuzați. Cam așa le-am colorat eu. Avem una albastră singură, pentru că n-am altfel. Cum? Ok, pot să trecem pe partea asta de colorat. Am nevoie de scoci. Oh, vai. Să-i scoci era asta? Chiar era scoci? Da, scoci. Unde găsesc eu scoci? Revenim. Gata. Am găsit niște scoci. Și cred că trebuie să lipesc așa. Peste tot. Dă-ți drumul. Mâine eu care am ore. Trebuie să fac curat pe birou, trebuie să nu știu ce, să lustruiesc. Să-l pun exact pe maimuțoi. Dar sper că nu-i dublat de divă. Ce are ăla acolo? Ok, am înțeles. De-aia trebuia să păstrez o mică distanță. Am păstrat-o, să zicem. Un pic pe lângă a fost dat, dar nu pot să pun fix, că n-am cum, evident.
trebuie să tăiem aici toți ăștia, să fiu singuri toți. Sunt curioasă dacă o să-mi iasă ceva. Ok. Am făcut toți pașii, gen povestea asta. Întâi asta ne arăta să facem. Prima oară a făcut ăsta, apoi a făcut omuletul ăsta, apoi a făcut ăsta. Deci m-am luat exact după el, dar că nu mi-au ieșit ăștia cum mi-am să-i desenez, știi? Așa că mi-a ieșit, m-am luat după toți pașii exact cum mi trebuia să fie, așa că trebuie să-mi iasă și ăsta, deci dacă nu mi iese eu mor. Duble adezivă, am nevoie de dublă adezivă și pe spate să lipesc o dublă adezivă. Da, mama are dublă adezivă, nu e că mă duc să caut. Da, deci n-am găsit bandă dublă adezivă, deci da. Stai așa. Ok, deci n-am găsit bandă dublă adezivă, asta e. Dar vreau să vă arăt toate astea să vă povestesc la început. Deci, scuze. Era odată un impostor. Ura, oamenii. El a omorât un om. Alt om l-a găsit mort pe acel om care l-a omorât impostorul. Impostorul mai târziu a venit și l-a văzut și a spus că el este impostorul. Toată lumea a venit și s-a uitat. Apoi, cel maro a dat butonul de energie. Toți au început să îl voteze pe cel albastru, crezând că el este impostorul, dar el nu era de fapt, ci era cel albastru. El a ieșit afară. Restul se uitau la el să vadă dacă e impostor, dar fără. Nu era impostorul el. Mai târziu un Mad Buddy l-a omorât pe altul care era al verde închis. Apoi a intrat și l-a văzut. După ce l-a omorât, s-a dus în vent și i-a spus pa. După care au venit doi și l-au văzut mort pe cel verde. S-au întrebat cine e, dar ei s-au dus la task-uri, n-au băgat de seamă deloc. După care a venit unul. Portocaliu a venit și au început să-l întrebe cine, Doamne, l-a omorât pe celălalt. Ei au vorbit mult timp, dar nu știau că de fapt este cel albastru. Păcat de viața lor. Păcat. Tan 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 pa. Pa. Pa.